Nu știu să răpai. Bine, spune-mi o poezie, o strofă. O glumă, gen. O glumă, gen. Ce e roșu și urcă? O roșie în lift. Deci aminte de alea. Doamne, ce e mic, negru, urlă și doare inima. Adrian copilul minune. Ok. Ai fost cu minte? Câți ani ai tu? 33. 33? De când ce? M-am născut. Bun. În echipa cu ești? Răzvan. Răzvan și Vida. Ok. Hai să vedem. Ce ne-a adus moșul aici? Ești cam introvertit, așa, e troșu obosit. Să te văd pe mese, să urli, să faci, să vrei. Cu pielea goală, ceva. O cutiuță foarte drăguță, o cănuță și... O cănuță, o cutiuță. O puțișă. Și o puță. E cu uță, sigur. O lămpuță. O lămpuță. Bine. Nu mie. E o Secret Santa.